track and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the railroad track, don't you come back no more. Hit the road, Jack! Săptămână de săptămână, miercuri de miercuri, vă aducem mințile luminate ale Ardealului. Urmează Ardealului Minchea! Un designer cu o minte sprintenă din Alba pune pe roți din faza de schiță motoare dintre cele mai fabuloase. Să-l primim cu aplauze pe nebunul Dan Roșu! Bună! Bine ai venit! Bine v-am găsit! Ia te rog frumos loc aici pe scaunul dentistului. Da. Băi, Dane, noi ne știm de câtă vreme? De multă vreme, așa-i? 10 ani? 10 ani. Mai bine. Dar nu te-ai cop deloc, să știi. Păi, ca tine. Fai, ce fum ai făcut? Cu ce funcționează drăcea asta? Nu de la mine. Nu de la tine, o fumat careva, nu? Fumul vostru pe aici. Da, fumul nostru pe aici. Da. Te-ai ocupat de muzică, da? Ai studio de înregistrare. Nu m-am lăsat. Nu te-ai lăsat. Da. Te-ai ocupat de balustrade, geamuri speciale, uși din sticlă. Nu te-ai lăsat nici de alea. Să nu sar de la tobe. Să nu te arzi la tobe. Poți să te arzi unde vrei tu, dar nu la tobe. Unde e motorul? Invers. Nu mai merge, frate. Nu mai merge. Și de ce te-ai apucat de problemele astea? Din pasiune. Marius, dragă, Și- am pus o întrebare. N-am auzit, dragă, nu te supăra. Unde e motorul? Spune unde e motorul, na, că are o curiozitate. Acolo, acolo. Aici? Da, da. Mamă, ce frumos e. Sclipește, nu? Și lucește, uite ce Da, drăguț. uite, te ne-aș făți un pic... Cât cai putere are, nu? 5-5. 5, wow. Cât o daci e bună. Nu că e specialistă. Dar, sincer, eu sunt obișnuită cu mai mulți. Da. Deci, Am înțeles. nu E știu, mai suficient. atașez Pentru, doi aici. pentru așa eventual. ceva e O suficient. 55. E suficient? Foarte. Ce viteză prinzi la oră? 120. Tu? Ia! Cu mine, cu tot. A, cu tine. Da. Sper că observ că nu are, Dacă vin nu și are eu? locul pentru a doua persoană. Cum nu? Cum Păi nu? Roată în spate, taxi. pe aripă. Deci nu în taxi, în taxi. a doua Dar nu mai- persoană. nu mai Banii de luam taxi brațe. și... Cum? Nu mai luam brațe, Nu se poate, crede-mă. nu? Am riscat să nu mai facem nimic. Știi ce? Știu. Mersi. Da, În Super. acest caz. da. Da, nu știu, Adelina e foarte montată astăzi pe motoare, pe mașini. O să vezi, de fapt, toată emisiunea e pe linia asta. Înțeles. De unde pasiunea asta pentru motoare? Mai la un moment dat am investit prea mult în atelier. Am băgat peste 150.000 de atelier? euro. Atelierul în care construiam, începând de la balustrade și tot felul de confecții metalice, și dacă a căzut piața și nu mai se fac balustrade, mă gândeam că trebuie să fac ceva până Bun, la și urmă. există piață pentru... Măi, la motociclete, eu zic că e suficient dacă construiești 2 motociclete pe an. Custom-urile sunt foarte bine plătite. Cum? Deci mă refer custom complet, deci custom să-l modifici complet, deci doar motorul mai păstrez. Deci- La motocicleta asta am făcut inclusiv roțile, deci toate sunt făcute în afară de motor. În afară de motor. Telescopele, da, sunt foarte... Să înțeleg că e o afacere profitabilă până la urmă. Da. Da. Ok. După ce de unde te inspiri când faci modelele astea? Sunt Mai știi cum am făcut? Niciodată nu mă gândesc nu mă gândesc ce să fac sau cum să-l fac. Tai și la fața locului îmi vine. Și vezi ce iese. Văd ce iasă. Nu-mi place, să știi că 3 șei am făcut. 3 șei și nu mi-a plăcut, dar decât a 3-a. De asta zic că Și ăsta ce motor e? De la ce ai luat motorul? Eu, Yamaha Dragstar. De la un Dragster Yamaha. Da. Uite, are frâne ca la bicicletă. Sunt persoane care îți comandă așa ceva? Da, da, deci tocmai am făcut un triciclu. Am fost la o expoziție în București cu motorul și a fost persoana care m-a contactat și i-am făcut un trike. Trike-ul
Cel cu 3 roți, știi? Cu 3 roți în spate, Da. cu 2 roți în spate. Vine de obicei clientul cu schița lui sau cu ideea lui sau te lasă pe tine să fabulezi? Chiar persoana respectivă a văzut și a zis, domne, îmi place cum l-ai construit și las la alegerea ta. Cum vrei tu? Nici culoare nu m-a întrebat. Băi, el am întrebat totuși culoarea, alege-o tu. Și a zis, mă, faci cum crezi tu de cuvință. Da. Genul de clienți nu cred că sunt colecționari. Nu, deci chiar Sunt să dau. nebuni care Da, deci chiar o iau să dau. pe Chiar să șosele, dau. da? Chiar să dau, să știi cum ai o senzație superbă, deci zbori. Față de, mie nu-mi plac vitezanele, deci este destul Deci de nu ești în riscant. categoria donatorilor. Nu, deci este foarte riscant, e riscant și cu asta, de exemplu, să te lovească careva, știi? De fapt, ca și când, și pe stradă, dacă umbli, riscant. Dacă O să vedem imediat un slideshow cu creații de ale tale. Câte ai făcut până... Am trei motociclete. Da, uite, acolo le și vedem. Da, 3 motociclete și traicu. Ala, tu ești cu ciupică roșie, Da, tu ești, așa? da. Tu ești și pilot de încercare la ele. Da, îți dai seama că... Te-ai dat peste cap până Deci, ce ești. motocicleta asta am studiat foarte mult cum arată și persoana pe ea, știi? Că dacă te uiți goală, parcă îi lipsește ceva, știi? Da, în general, și când te uiți la orice la te uiți motociclete. goală, Când parcă- o vezi deja cu persoana pe ea, Asta e cea care e aici în platou, nu? Da. Da, tu ești și pilotul lor, da. Deci colaborez la Vopsit, colaborez cu un prieten din Alba foarte bun, foarte meseriaș, se și vede. Da. Și în rest, fiecare piesă și fiecare șurubel de pe motocicletă e făcut. Da, tu aveai la un moment dat intenția să pornești prin țară un fel de tur cu motocicleta, parcă, nu? Un fel Da. de Globetrotter, Am făcut, dar nu cu motocicleta asta. nu cu asta. Deci, motocicleta asta e frumoasă mai mult de oraș, din cauza că nu are suspensie, este cadru rigid, știi? Păi în oraș sunt drumurile mai proaste decât Păi știu, afară. dar și în afară, crede-mă, că nu e plăcut ca să mergi, de exemplu, să mergi cu ea 400 de kilometri într-o zi, că Faci bătături la fund ca și la cai. la creier faci bătături, că ești de scutură, da. Ăsta e și stilul american de ciopăre, majoritatea sunt cu cadru rigid, deci niciunele nu știu, au... e comodă poziția asta, așa? Foarte comodă. Spatele Deci, la voi foarte comodă. Eu ce am studiat foarte mult poziția, știi, ca să stai totuși într-un mod plăcut și să și arăți bine. Că eu vedeam în Easy Rider, în filmele alea, se țineau așa, erau cu mâinile agățați de ghidonul ăla și mergeau sute de mile. Când se dădeau jos, oarecum era ceva de genul ăsta. Nu știu dacă ai văzut în filme, sigur nu mergeau atâta, crede-mă. Da, dar sunt nebuni care merg. Uite, emisiunea aia cu tata, cu fiii care fac chestii de astea. Păi ea cred că se duc acolo. Când mergi la vecinul, te duci câteva sute de kilometri. Da, nu e o poziție plăcută, să știi. Păi, nu e o poziție plăcută, dar acum nu putem să comentăm fiecare. Pe ei, dacă îi întrebi, spun că sunt extraordinar, nu se poate. 3 ai zis că ai făcut până acum, așa? Da. Deci și toate le-ai dat în România, nu? Da, deci sunt toate comenzi. De afară n-ai primit încă? Păi încă nu, că doar de... Cât am? N-am, un an jumate de când m-am apucat. De un an jumate. Și într-un an jumate ai făcut 3 și îți merită. Da, dar și ăsta a fost primul motor care l-am făcut. O plecat dintr-o prostie. Așa, am să modific puțin motorul și până la urmă am ajuns de la întâia tot bucățele și am să mă apuc. Da. De unde au fost clienții pentru cele 3 motoare? Din Sibiu și București. Din Sibiu și din București? Da. Români? Da, români. Este piață. Deci chestia asta încă... Gândește-te că mașinile de lux, în general, și tot astea să cumpără... În general, oamenii cu bani achiziționează așa ceva. Nu-i chiar la îndemâna oricui să-și cumpere... Deci nu merge. Da, de ce te-am întrebat, avem și noi un om cu bani care este foarte interesat să achiziționeze așa ceva. Nu știm încă de ce, așteptăm să ne spună el. Îl invităm în platou pe cel care va fi posibil unul din viitorii tăi clienți. M-aș bucura. Ce-i cu mirosul ăsta că eu vin de la mine, de la Stena?
La tine miroasă bio. Aici miroase albanez. Da. Salut, Dane. Salutare. Salut. Ce faci? Nea Gigi, hai să ți-l prezint pe băiatul care se ocupă cu așa ceva. Aia-s caramele. Aia-s caramele. Hai, preiari. Da, Nea Gigi. Dragă, nu-i vina mea că-s bogat. Vina mea e că îmi merge capul. Dacă merge capul, ăștia cu valiza, astea numai dând mâneri de la valiză. Mâneri de la valiză. Ce te ești, mă? Violet, tu ești la Lucopa. Tu ești rapidist. Ia-ți tu fleicile, hai, marș. Ia-ți de aici frumos 100 de euro de bani, ia cumpără-ți niște dinți. Hai, băi, hai, steady că te-am plătit. Hai, lasă-i pe ăștia. Nea Gigi. Domnul cu așa ceva. Servus albanezule. Salutare, Gigi. Salutare, e jurăit? Ia 500 de euro să devii ciciuit. Cine-s ăștia? Cine-s năsătui ăștia? Exact, mă! Place costumul. Super. Ai făcut ușor și primișițele. treci cu turma pe la motori. Dane, te fac om, nu că n-ai fi. Bun, hai. Zi-mi un pic de invenția asta ta, că m-am săturat de Maybach. Băi, plâng când îl încălzesc vara. Zi-mi ce proprietăți deosebite are. Aer condiționat. Are aer condiționat? Adică eu pot Uite să la aici, merg cât vrei. și să cânt cu virose, cu adevărat. Să te ferici și bătire. Bum, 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 bum. Liniște. Bun, deci are aer condiționat. Da. Tetiere. Da, cum să nu? Dacă nu le luăm de la Adelina. Da. Adelina, dă-mi o tetieră, dragi. Adelino, ia-ți ceva frumos. Uite de Oradea. Cumpăr eu Oradea pentru că... Băi, GSP-ul prinde? Nu. Nu prinde GSP-ul? Nu. Transilvania Look prinde? Păi normal. Aici l-a prins, nu? Ce zici? Cât ți-a luat să o faci așa de frumoasă? Cam 3 luni. 3 luni, câte 500 de euro. Așa, pe lună. Ok, în regulă. Așa, bun, bun. Puteai să zici tu 6 luni. Hai că avem și aici un bolic. Stai așa, că vedem. Băiaciule, eu te pup, te felicit, eu am 3 fete. Să-ți trăiască. Tu ai nepoată sau nepot? Nepoată. Schimbă-i sexul. Dane, fii atent, Dane. Dacă eu mă duc, eu știi că de sărbători în pelerinaj, eu mă duc la Sfântul Munte Athos. Acolo mă rog, dar nu sunt toalete ecologice. Auzi? Dacă eu, hibridul ăsta tău, sau cum să-i zic, mă urcă muntele Athos. Nu prea. Nu? Nu prea te urcă în muntele Athos. Dar mă duce, să zic, acolo în Schiatos, în insula aia grecească, că vreau să o cumpăr. I-am dat așa la Papandreou, Păi 10 insule. Dacă o cumperi, te duce unde vrei tu. Cât face căruța? Stai, că nu deci, undeva, cât e oaia? Cam așa? Vrei să o mulți sau să o cumperi? Nu, cât costă ca să te evalueze noi? O oaie. Da. La becali face cât un sfert de vacă. Vaca e mare, oaia îi 25%. Bun, hai să faci... Gata, m-am săturat, o oaie, un sfert dintr-o vacă. Ce așa mare lucru? Cât costă oaia? Eu să o evaluez în noi. Păi... Îmi dai vreo 5.000 de oi? 5.000 de oi. Da. Îți dau 5.000 de oi. Așa. Hai că ai față de cioban. Da? Păi de ce vreau să mă fac, nu? Băi, Nu te pot lăsa Dane, singur. te atent. Da. Eu acum îți dau bani de stână. Ok. Că știi tu cum e, că până apare oile, tu faci o stână frumoasă,
Aici îmi place. Unde stai, la schiț sau în cetate? În cetate. În cetate. Stau și în cetate, fac motoare toate, fac sectoare și plantoane, până la liberale! Nu mai... Auzi, Dane, cât m-ar costa să o călăresc și eu un pic? Să mă urc pe ea, să o simt, să o... Băi, mai departe, tăricianul ăsta ceva înfiorător, înțelegi? Deci tăricianul ăsta, pentru mine e VIP, very important, papagal! Mai înnelmat. Cât costă să o călăresc? Deci doar să o călărești. Deci doar, nu vorbeam de Adelina. Da. De bijuteria asta! În oi, deci 5.000 de oi ca să mi-o dai. Ca să o călăresc, câte oi să-ți dau? Bang, afacerea, gata, hai! Dăm și tu vreo 2 miei. Mieluțele. Bă, să știi că Mielușele noi. miei sunt regie. Mielușele. Nimic? Mielușele am, uite-te în primul rând. Da. Le-am crescut eu. De la țința mea, auzi? Da. De ce ai numărul BGJ dacă ești așa de circumflex? Ce a venit? La rând. La rând, da. BGJ e sortită, mă, pentru mine. Becali, George, Gigi. Chiar, mă. BGJ. Chiar ce număr am? Doamne că e a ta. Auzi, știi ce? Eu îl trimis acum pe vărul meu Virgil, înțelegi? El o împachetează ca un miel sacrificat și mi-o aduce mie. Eu îți mai dau încă 2000 de euro să iei un Head and Shoulders. Marius, ia un promo de-al dracu de 5.000 de euro. Lasă că promoreau de dincolo. Hai. Să-i mulțumim lui Dan pentru că și-a adus monstrul la noi în studio. Ți-ai adus monstru de... Și îl așteptăm și cu următorul, dacă mai încape pe uși, că am înțeles că la în spate nu mai intră pe aici. Da? Succes și Mersi tare mult. noi revenim în platou după o scurtă pauză.